E vorba și despre o mentalitate, pentru că dacă tu pleci cu mentalitatea nu o să poți să alăptezi încă din punctul în care ești însărcinată, te gândești doar că, Doamne, eu nu cred că o să pot să alăptezi, nu știu dacă, cred că o să-mi fie greu, dacă îți faci gânduri de genul ăsta, șanse foarte mari sunt ca în momentul în care ai născut și aduci bebelușul pe lume să nu poți să-l alăptezi, tocmai pentru că tu te-ai gândit așa. Însă dacă ne schimbăm puțin mentalitatea și dacă ne gândim, Doamne, o să pot, totul o să fie bine, o să pot și vreau și este ceva ce îmi doresc, și cred că e mai bine pentru mine, doar gândindu-ne așa avem șanse mult mai mari să reușim, pentru că da, este complicat, am trecut prin asta, știm că nu e chiar ușor, mai ales când ești la început, mai ales când nu știi cum se face, mai ales când nu ai susținere, mai ales când n-are cine să-ți arate, mai ales când n-are cine să-ți zică totul o să fie bine, poate să fie destul de complicat să alăptezi și există șanse foarte mari ca mămicile la un moment dat chiar să renunțe. Și mi-aș dori să le încurajăm să meargă pe drumul ăsta, pentru că e o poveste atât de frumoasă.